În prima parte ți-am povestit despre contextul vienez în care a crescut și studiat Gustav, dar și despre faima pe care și-a câștigat-o Klimt, despre picturile lui de la Palatul Peleș de la Sinaia, cum criticii l-au pus la zid pe artist pentru îndrăzneala de care a dat dovadă realizând comanda pentru universitate, cum și de ce naziștii au distrus originalul picturilor pentru universitate. În această a doua parte, o să ai ocazia să guși puțin din umorul lui Gustav, o să-ți povestesc despre operele celebre, cu câteva detalii inedite și despre ce a lăsat în urma lui. Cum spuneam la finalul primei părți, picturile pentru universitate au fost extrem de controversate. Ba chiar au fost mai mulți membri ai facultății care s-au plâns de rezultatul comenzii. Ca să înțelegi cât de mare a fost scandalul, discuțiile au ajuns până în Parlamentul Austriei. Ca răspuns, Gustav a conceput un tablou pe care l-a dedicat tuturor celor care au criticat cele trei picturi, opera fiind cunoscută acum ca Peștișorul de Aur. Inițial, Klimt chiar a vrut să îl intituleze Criticilor mei, dar a fost înduplecat de apropiat să nu fie atât de evident. Totuși, lăsând titlul la o parte, este clară intenția lui de a răspunde tuturor cu o glumă sugestivă, prin expunerea unui posterior adresat cu un zâmbet ironic. În timp ce avea în execuție comanda pentru universitate, Klimt începuse să se joace cu percepția publicului, comportament în ton cu misiunea secesiunii. Putem astăzi să ne bucurăm de un tablou emblematic pentru stilul lui Klimt din acea epocă, Nuda Veritas. Ca să înțelegem că este vorba despre adevărul gol-goluț, în tablou apare o tipă goală, cu o oglindă în mână, oglinda fiind îndreptată către noi, iar deasupra ei, pe fundalul auriu, regăsim un citat din Friedrich Schiller. Dacă nu poți să mulțumești pe toată lumea prin faptele și opera ta de artă, mulțumește doar pe câțiva. Să te placă mulți e rău. Având în vedere mesajul scris și mai ales oglinda întoarsă către privitor, părerea mea este că alegoria este o invitație la introspecție în urma sfatului tocmai primit. Este ca un manual pentru viață pe care să-l folosești mai departe, concentrându-te pe ceea ce știi și vrei să faci, mai mult decât pe ceea ce vor alții. Ceea ce a șocat nu a fost neapărat mesajul, cât prezența nerușinată a părului pubian. Pentru 1899 era ceva cu adevărat curajos. Urma o întreagă perioadă de controverse care l-au adus și mai mult în atenția consumatorilor de artă modernă. În deceniul cuprins între 1898 și 1908, în timp ce lucra ca membru al secesiunii și la comenzile pentru universitate, stilul personal al lui Klimt, care combina bogate elemente din epocile premodernă și modernă, și-a atins maturitate deplină. A produs câteva dintre cele mai faimoase lucrări ale sale în acești ani, care acum alcătuiesc împreună faza aurie, numită astfel în mare parte datorită utilizării extinse de foițe de aur de către Klimt. Aceste picturi includ Pallas Athena, Judith, Adele Bloch-Bauer I, Sărutul și Judith II. Din toate acestea, am ales să-ți povestesc despre portretul doamnei Adele Bloch-Bauer, primul, și mai târziu o să-ți povestesc și despre celebrul tablou cu sărutul. Doamna Bloch-Bauer era o membră a societății înalte din Imperiul Austro-Ungar, provenind dintr-o familie înstărită de evrei, căsătorită cu un domn de asemenea foarte bogat. Soțul a cerut lui Gustav să realizeze portretul ei, tabloul urmând să fie făcut cadou părinților doamnei Bauer. Artistul a aplicat vopsea aurie și aur peste un amestec de lipici cu praf de cretă pentru a crea un relief texturat tridimensional pe brățările aurii ale femeii și pe inițialele ei, A și B. Motivele decorative în relief de pe rochia și mantoul ei, care funcționează aproape ca o armură protectoare, adaugă o plasticitate senzuală lucrării. Diversele ornamente indică un conținut simbolic în pictură, conducând la multe speculații, ochiul repetat obsesiv, confirmând interesul lui Gustav pentru arta egipteană, de exemplu. Mai apar și aluzii destul de erotice, cele două părți de cerc puse împreună vertical fiind destul de evidente. Regăsim și elementul organic, natural, acesta fiind sugerat de culoarea verde din stânga jos a tabloului. Vei vedea puțin mai târziu că tabloul evoluează atât în ornamente cât și în colorit, în ceea ce avea să devină sărutul. Doamna și soțul său au fost evident mulțumiți de pictură, existând și o a doua comandă pentru același artist și pentru același subiect, comandă pe care a finalizat-o în 1912, în afara fazei sale aurii. Ca să înțelegi despre ce vorbeam mai devreme, hai să-ți povestesc acum și despre sărut. Sigur și tabloul acesta fiind, cred, cel mai faimos tablou al lui Gustav Klimt. Are cam 1,80 m pe 1,80 m. E destul de măricel. La o primă vedere observăm doi îndrăgostiți îmbrăcați în aur pe o pajiște. Da, aia de jos este o pajiște, pe marginea unei prăpăstii.
Interesant este stilul ăsta în care apar detalii tridimensionale îngropate aproape de ornamente plate, bidimensionale și opulente. Nu avem orizont și totul parcă plutește într-un univers auriu. Ăsta e motivul pentru care spuneam că portretul doamnei Bloch-Bauer, primul, parcă a ajuns să evolueze natural în acest nou tablou. Fundalul este realizat prin aplicarea foiței de aur peste care s-a pictat cu nuanțe mai închise, peste care a venit iar cu bucăți mici de aur. Am apucat să spun că tatăl lui Klimt era gravor în aur? Acum înțelegi de ce aurul era ceva ce l-atrăgea pe Gustav? A avut 8 tipuri de aur pentru tabloul ăsta. Pentru efectele de relief, folosea aceeași combinație de lipici cu praf de cretă, peste care aplica foița de aur. Îi plăcea foarte mult jocul de nuanțe pe care metalul prețios îl oferea în mod natural. Deși tabloul pare realizat și cu foițe de argint, ceea ce pare argint este în realitate platină, aceasta fiind ferită de oxidare. Klimt nu a călătorit mult, dar puținele călătorii l-au inspirat și l-au format ca artist avangardist așa cum îl cunoaștem acum. Dacă ceea ce picta în această etapă a vieții semăna a ceva, este pentru că s-a inspirat din mozaicurile pe care le-a văzut la Ravenna, Italia. Perioada de aur a lui Klimt se datorează în mare parte și călătoriilor către Ravenna, unde a văzut mozaicurile scăldate în aur. Acesta e și motivul pentru care picturile lui Klimt aduc mai mult a icoane bizantine decât a tablouri moderne pentru început de secol 20. Sărutul arată aproape ca o icoană post-religioasă, femeia având părul împodobit cu flori care formează un cerc în jurul feței. Trupul ei e zvelt și înflorit. Motivele decorative ale personajelor sunt diferite atât cromatic cât și geometric, putând să presupunem că acestea simbolizează organe sexuale. Mie îmi dă senzația că reprezintă mai degrabă personalități decât haine. El este structurat, dominat de apăsări, hotărât și puternic. Ea e visătoare, optimistă și firavă. Există păreri conform cărora tabloul ar fi o metaforă pentru relația între Gustav și Emily Flöge, dar nu există dovezi care să arate că între cei doi ar fi fost altceva decât o prietenie profundă. Alte păreri ar fi că este de fapt vorba despre Adele Bloch-Bauer, cu care se pare că ar fi avut o relație amoroasă ce s-a înfiripat când îi picta primul portret. Nu știu. Aurul nu e menit să creeze un efect realist, ci este pur decorativ, prețios și rezistent la coroziune. Folosirea aurului aducea un compliment luxos modelului pictat, fiind simbol al bogăției și dezirabilității, calități care veneau mănușe clasei de nuvoriști din Viena. Esența statică a tabloului nu era deloc inedită, existând atât tabloul lui Munch, cât și statuia lui Rodin, care sigur erau cunoscute de Klimt anterior sărutului său de aur. Klimt nu obișnuia să picteze bărbați, iar când o făcea, aceștia erau mai mult un accesoriu pentru povestea principală care era feminină. În tabloul Sărutul, bărbatul nu are fața expusă, el fiind concentrat pe gestul său îndreptat femeii, care se expunea privitorului. Nu este foarte clar dacă figura ei reprezintă dorință sau este un gest evitant, ochii fiind închiși și buzele asemenea. El o domină atât prin statură, cât și prin gesturi, mâinile lui ținând capul ei cu hotărâre. Analizând și alte tablouri ale lui Klimt, vedem că de multe ori buzele femeilor nu sunt atât de strânse cum apar, culmea, în tabloul intitulat Sărutul. Pentru o interpretare mai informată, ne îndreptăm și către alte schițe ale lui Klimt, cu tema sărutului, unde pasiunea pozitivă se întrevede mai bine. Misterul pe care l-a creat totuși pictorul încarcă și mai mult efectul artistic și, implicit, crește interesul privitorului. Când a fost expus prima oară, s-a bucurat de un deosebit succes, fiind cumpărat de guvernul austriac. Am avut ocazia să văd tabloul în realitate, acesta fiind expus în Palatul Belvedere din Viena. Este o experiență copleșitoare, apropierea de tablou fiind o incursiune în trecut și o pipăire a geniului estetic al lui Klimt. În timp ce Klimt nu și-a schimbat subiectul în ultimii săi ani, stilul său pictural a suferit schimbări semnificative. Renunțând în mare măsură la utilizarea foiței de aur, precum și la ornamente în general, artistul a început să folosească amestecuri subtile de culori, cum ar fi liliacul, coralul, somonul și galbenul. Klimt a produs, de asemenea, un număr impresionant de desene și studii în această perioadă, majoritatea fiind nuduri feminine, unele atât de erotice încât până în ziua de azi sunt rar expuse. Astfel, de-a lungul timpului, Klimt a trecut prin stilul clasic pe care îl regăsim în picturile de la teatru sau de la Peleș, s-a răzvrătit în etapa lui aurie din timpul secesiunii vieneze tablouri pe care le-am analizat puțin mai devreme și a aterizat într-o nouă era a culorilor, în ciuda primului război mondial care măcina Europa. La 11 ianuarie 1918, Klimt a suferit un accident vascular cerebral, care l-a lăsat paralizat pe partea sa dreaptă. În casă, la pat și fără posibilitatea de a mai picta sau schița, Klimt s-a îmbolnăvit mai rău.
Pe 6 februarie a murit, fiind una dintre victimele celebre ale pandemiei de gripă a anului acela. Până la momentul morții sale, diverse curente ale artei moderne, inclusiv cubismul, futurismul, dadaismul și constructivismul, captaseră atenția creatorilor europeni. Lucrările lui Klimt erau considerate deja partea unei epoci trecute în pictură, care încă se concentra pe forme umane și naturale, în loc de deconstrucție sau renunțare deschisă la acele lucruri. A fost un pictor admirat de artiștii vienezi Egon Schiele și Oskar Kokoschka, pe care, în mod evident, i-a inspirat. Totuși, Klimt nu a avut cu adevărat continuatori, el fiind călător într-o perioadă de tranziție în artă, Schiele și Kokoschka fiind parte din curentul expresionist. Astăzi, la mai bine de un secol după moartea sa, Gustav Klimt este recunoscut ca unul dintre cei mai mari artiști moderni. Deși nu s-a îndepărtat cu adevărat de realism, folosirea ornamentelor și a bogatelor modele estetice a reprezentat o punte către abstractul tipic al artei moderne. Nu s-a căsătorit niciodată și a trăit cea mai mare parte a vieții sale alături de mama și o soră, amândouă fiind probleme psihice. Oficial a avut 6 copii cu 3 femei, dar neoficial se pare că ar fi avut 14 copii cu diferite alte modele sau cuceriri, deși nu trăia alături de niciuna dintre ele. Ultimul tablou al lui Klimt, Doamna cu evantai, era pe șevaletul lui la momentul când s-a stins din viață. Este un portret al unei doamne a cărei identitate nu o cunoaștem, având un umăr dezgolit și un evantai în mână. Este puternic colorat, iar fundalul este unul de inspirație asiatică. A fost cumpărat la o licitație din 2023 de o persoană din Hong Kong pentru insignifianta sumă de 108,4 milioane de dolari. Colecționarul care a vândut-o o achiziționase în 1994 cu 11 milioane de dolari. Anterior, în 2006, un alt tablou semnat de Klimt stabilea noi culmi pentru licitații, pânza Adele Bloch-Bauer 1 fiind achiziționat cu 135 de milioane de dolari. În 2016, Oprah Winfrey făcea un profit fantastic când a vândut tabloul Adele Bloch-Bauer 2 pentru suma de 150 de milioane de dolari unui colecționar chinez, după ce îl achiziționase cu 10 ani mai devreme pentru suma de 87,9 milioane de dolari. Un motiv în plus pentru sumele fabuloase cu care se vând tablourile lui Klimt este că el a pictat doar aproximativ 250 de tablouri, dintre care cele mai multe sunt acum în muzee. Mai mult, se pare că stilul lui Gustav este foarte apreciat în Asia, zonă care a dat foarte mulți colecționari în ultima perioadă. Dar hai să scoatem ochii din portofel ca să revenim cu ochii în tablouri și să ne bucurăm de munca artistului. Până data viitoare, te las să te îndrăgostești de Klimt și rămâne ca eu să-ți pregătesc un nou episod despre Van Gogh. Și nu uita, arta ne face oameni.